Patricia Graure vă prezintă știrile HD365. Bun găsit! 790 de persoane au fost legitimate în ultimele 24 de ore și numai puțin de 216 obiective au fost luate cu asalt în județul Hunedoara de echipe mixte de control pentru verificarea respectării măsurilor stabilite în contextul infecției cu SARS-CoV-2. S-au aplicat, bineînțeles, și sancțiuni, valoarea totală a acestora ridicându-se la suma de 26.805 lei. Sub autoritatea prefectului județului Hunedoara, Vasilică Potecă, echipe mixte de control formate din polițiști, jandarmi, pompieri, polițiști locali, reprezentanții Inspectoratului Teritorial de Muncă, Direcției Sanitar-Veterinare, precum și din alte autorități cu competență în efectuarea de controle, efectuează zilnic verificări cu privire la respectarea regulilor de protecție sanitară. În situațiile de încălcare a normelor instituite prin limitarea răspândirii noului coronavirus, se pot dispune măsuri de sancționare, inclusiv de suspendarea activității unor operatori economici. Pentru intervențiile din ultimele 24 de ore, 241 de efective și 97 de mijloace de intervenție au fost mobilizate. Totalul obiectivelor verificate s-a ridicat la 216, dintre care 206 restaurante, terase, autoservire, fast food, un parc, 6 spații de desfășurare a activităților religioase, dar și 3 obiective turistice. Au fost 790 de persoane legitimate cu privire la respectivă măsurilor și interdicțiilor impuse. S-au aplicat 27 de sancțiuni contravenționale, din care 20 pentru nerespectarea măsurilor de protecție individuală, 2 aplicate operatorilor economici pentru organizarea de activități în spațiul public pentru care au fost instituite restricții și alte 4 de natură economică în contextul COVID-19 și una pentru încălcarea legii 61 din 1991. Valoarea totală a sancțiunilor s-a ridicat la 26.805 lei. Mai multe cartiere aflate în centrul municipiului Petroșani rămân marți fără apă la robinete. Restricția este absolut necesară și angajații de la APE ne-au explicat de ce este necesară această restricție, una care grupează mai multe lucrări odată. Marți, între orele 8 și 20, APA Serv oprește apa în jumătate din Petroșani. Zonele afectate vor fi în cartierul Dimitrov, respectiv pe străzile Aleea Trandafirilor, Florilor, Poporului, Liliacului, Pinului, Aleea Crângului, 9 Mai. Restricția cuprinde și piața agroalimentară, apoi străzile Ion Creangă, Minerului, Petru Maior, Vilelor, Școala Generală Igheduca Petroșani, strada Avram Iancu, cartierul Carpați, strada 1 Decembrie 1918, Nicolae Bălcescu, Casa de Cultură Ion Dulămiță. În această perioadă se execută lucrări de cuplare și punere în funcțiune a rețelor noi care s-au executat pe programul de reabilitare a rețelor de alimentare cu apă și canalizare din Valea Jiului și vorbim aici despre contractul din Petroșan Lot, partea de nord a orașului. Așadar, mâine se fac cuplări în zona pieței, în zona Dimitrovului. Apa va fi întreruptă conform solicitării constructorului între ora 8 și 20. Potrivit reprezentanților APA Serv, motivul restricției este cuplarea rețelelor noi la rețeaua existentă pe strada 9 Mai. Până la finalizarea lucrărilor, APA Serv Valea Jiului Petroșani va pune la dispoziția locuitorilor din zonele respective o auto specială cu apă amplasată în cartierul Carpați la grădiniță. Responsabilii de la APE spun totodată că restricția este absolut necesară. Ne cerem scuze pentru disconfortul creat și ținem să precizăm că aceste lucrări de cuplare sunt absolut importante pentru punerea în funcțiune a rețelelor. Lumea trebuie să înțeleagă, astfel de opriri vor mai fi. Constructorul se străduiește pe cât posibil să cupleze mai multe lucrări cu o singură restricție. Așadar, mâine vor fi mai multe lucrări în zona de alimentare cu apă nouă. Restricțiile de amploare se vor relua și vineri pentru aceleași locații, iar joi o astfel de restricție va viza cartierul Colonie din municipiul Petroșani. Vom urca pe noul drum din Parâng până în locul în care cândva era căsuța din Povești. De acolo, pentru cartera, ar intersecta o pârtie de schi și apoi ar urca pe una de sanie. Finanțatorii lucrării spun că vor face doar câteva amenajări. Deciziile au fost deja luate, după ce au fost consultați cei care locuiesc sau au afaceri în această zonă.
Construcția drumului din Parâng este vizibilă cu fiecare săptămână și după ce au fost montate cele două tunele în care strada intersectează pârtia pentru partea cea mai înaltă a stațiunii, planurile par schimbate acum. S-a luat în calcul părerea celor ce știu ce se petrece la munte iarna și care au căzut de acord că nu pot lăsa mașinile să urce mai sus de pilonul final al noului telescaun. La pilonul 17 am fost, cred că acum 3 săptămâni, o lună de zile, și am oprit asfaltarea consultându-ne cu oamenii din Parâng. Se pare că ne-au convins pe noi, cei de la Consiliul Județean, să facem, să nu asfaltăm acea bucată, dar în același timp trebuie să o băgăm pe întreținere, în sensul că pe o porțiune foarte mare, de aproximativ 500 de metri, drumul se confundă cu pârtia de schi iarna. Nu este păcat să asfaltăm. Vor fi făcute lucrări de întreținere, mai ales sus în panta care în panta, înainte de a ajunge la școala sportivă, chiar pe partea stângă cu muri, trebuie făcut un șanț cu niște rigole pentru a prelua apele și apa să nu mai meargă pe drum. Drumul din Parâng va avea primul strat de asfalt în luna august. Asta a promis constructorul care lucrează pe porțiunea de jos. Partea de sus însă va fi redată în totalitate schiorilor. În câteva săptămâni, trenul regal al României va ajunge pe linia de cale ferată ce duce la fosta mină Petrila. Este ideea arhitecților care au salvat clădirile minei de la demolare și care, alături de custodele muzeelor de aici, așteaptă pentru a doua oară acest tren la Petrila în perimetrul fostei mine. Stația de la Petroșani este în sărbătoare în luna august, iar printre evenimentele ce vor marca momentul va fi și sosirea trenului regal. El va veni însă de la Petrila. În fapt, ideea le-a venit arhitecților care au salvat clădirile de aici de la demolare, ei fiind cei care au făcut demersuri ca acest tren să revină în curtea celei mai vechi mine din Valea Jiului. Au înaintat către CFR Timișoara un proiect când în august va veni trenul regal în gara la Petroșani, iar cei de la Timișoara au fost de acord ca trenul regal să vină în curtea minei Petrila. Stația CFR Petroșani împlinește la finele lunii august 150 de ani de la construirea ei, însă trenul acesta deosebit nu vine acum pentru prima dată. Cătălin Cenușă își amintește că acum câțiva ani era miner la această mină și a ieșit în curte să vadă trenul. Am mai fost aici, a parcat chiar în fața minei, încă mina era în activitate. Ce au zis minerii atunci? Au fost foarte încântați, eu cred că acum eram aici și toată lumea a ieșit să vadă trenul regal. Eu cred că acum dacă s-ar face și public, în momentul în care ar fi trenul regal pe linie, aici cred că majoritatea din petrileni și nu numai ar fi aici să-l vadă, alții l-au văzut doar la televizor. Trenul regal a sosit în Petroșani cu ocazia manifestărilor prilejluite de aniversarea centenarului depoului de locomotive CFR Petroșani în anul 2012. Atunci, la miezul zilei, garnitura s-a deplasat până la preparația din Petrila și a putut fi vizitată și de localnici și de minerii de la mină, pentru că locomotiva a ajuns până în curtea acestei exploatări miniere. Regele Ferdinand a comandat realizarea trenului regal, dar nu a apucat să călătorească cu el. Regele Carol I beneficiind de acesta. Jimmy Carter, unul dintre președinții Statelor Unite ale Americii, a călătorit cu acest tren în 1978 când a venit în România. Trenul a mai fost în 2012 la preparația Petrila, unde regele Mihai a venit în timpul liceului pentru a susține un examen de școală în anul 1935 cu colegii de liceu, pe vremea aceea realizând o lucrare despre mecanismul coliviei care coboară oamenii în mină. În weekendul ce tocmai s-a încheiat, Castelul Corvinilor din Hunedoara a fost luat cu asalt la propriu de turiști. Numai puțin de 5.000 de persoane au ales să se recreeze vizitând fortificația de piatră unică în Europa. Castelul Corvinilor, cel mai cunoscut obiectiv turistic din județul Hunedoara, a fost zilele trecute principalul loc în care turiștii, atât din județ cât și din altele din țară, au ales să-și petreacă câteva ore și să facă un salt în timpul și spațiul lui Matei Corvin. În perioada 17-19 iulie, 4.878 de persoane au vizitat Castelul Corvinilor din Hunedoara, motiv de bucurie pentru administratorii care, pe timpul stării de urgență, au fost
fost nevoit să pună lacătul la propriu pe fortificație. Programul de vizitare al castelului este luni, între orele 12 și 20, iar de marți până duminică, de la ora 9 la ora 20. Taxa de vizitare pentru adulți este de 31 de lei, pentru elevi și studenți de 7 lei, pe baza unui document care să ateste acest statut, iar pensionarii trebuie să plătească doar 16 lei și să aibă la ei cuponul de pensie. Monumentul are un farmec aparte datorat stilurilor de construcție diverse, a prezenței unor inovații în plan militar și civil, precum și a vieții tumultoase de curte, care l-a animat vreme de peste 400 de ani. Castelul Corvinilor impresionează prin prezența sa ce domină orașul Hunedoara. Pentru cei atrași de evul mediu, castelul reprezintă un monument singular în România și printre cele mai atractive din spațiul european. Autoritatea Electorală Permanentă a făcut publice reperele privind calendarul alegerilor locale din acest an. Astfel, acestea se vor organiza în 27 septembrie. Partidele politice, dar și candidații independenți, își pot depune candidaturile între 7 și 18 august. Campania electorală începe pe 28 august și se încheie cu o zi înainte de alegeri, la ora 7 dimineața. Având în vedere promulgarea legii numărul 135 din 2020 privind stabilirea datei alegerilor pentru administrațiile publice locale din anul 2020, precum și a unor măsuri pentru buna organizare și desfășurare a acestora, Autoritatea Electorală Permanentă aduce la cunoștința opiniei publice faptul că, prin legea numărul 135 din 2020, a fost stabilită data de 27 septembrie 2020 ca dată a alegerilor pentru autoritățile administrației publice locale. De la data intrării în vigoare a legii, respectiv de la data de 20 iulie 2020, partidele politice, organizațiile cetățenești aparținând minorităților naționale, alianțele politice, alianțele electorale și candidații independenți pot demara acțiuni de colectare a listelor de susținători ai candidaturilor pentru consiliile locale, consiliile județene, primari și președinții ai consiliilor județene, Consiliul General al Municipiului București și Primarul General al Municipiului București. Perioada de înscriere a alianțelor electorale este de 7-11 august, iar perioada de depunere a candidaturilor de 7-18 august. Campania electorală va începe în 20 august și se va încheia în 26 septembrie ora 7. Reamintim că desfășurarea în bune condiții a operațiunilor electorale depinde de respectarea de către formațiunile politice, candidați și alegători, a tuturor normelor de protecție sanitară impuse de autoritatea medicală competentă. Atât pentru astăzi, eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă sunteți martorul unui eveniment, nu ezitați să ne contactați. Să aveți un început de săptămână cât se poate de bun.